Bună seara, Titus Mătritoria noștri, gine aflăm iara tu joia din mobete armânească. Tora seara armânem României și nițem tu că se bălu Slobozia. Și va și de mobeti cu Sorin Cricu, Sorin al Cric, cum zice pe armânești. Sorin are bitisit Facultatea de Dreptul de la Academia de Poliție de București, este de Alăxiții, cum zicem noi pe armânești. Pe supra de asta are bitisit și da o mastere, unul criminalistică și altul tu chivirniseara a activității de aradă publică. Este insurat, are da ofeti, tu cu scurtul chiroasă dar socru, ti tu te esti va să zburăm tora seara cu Sorin. Sorin, bine veniști tu joia de mopete armânească. Bună seara, și voi gine vin la mine și eu gine vă aflai pe emisia voastră. Lipsești, să spunem, ne scânti lucruri. V-ați văd, m-a spus mi mut la înălțimea voastră. Eu vă să dar ce vă spun. Da. Eu știu că tine zborăști să ghine armânești, așa că nu va si băcană bileai. Lipsea și să spunem de ta hurhită că luam prot cu Sorin, așa că am nădia că mutritorii v-ați baga întrebările ațelii cam agreali, că eu cum că luam soi va si așa, cam bună cu el toată seara. Fără nilă. Fără nilă. Așa ca la poliție. Da, păi ți-a ies convițat-o. Și una parte și de alantă. Cum zicem și tu părăstă seara de pe frânza de Facebook Armânamea Media, ai lucrat îți spre de ani, tu este domenii, Timotritoria noștri care vor să bagă întrebări, poți să dar este lucru, să-mi live-ul ți zbărtești tora pe frânza de Facebook Armânamea Media și închisim moabete, ca de ca fioară, prota zburând din zărținile noastre, așa cum fuști ne-a învățat tu lucrul la tău, zbastine întrebările, tora seara nu este așa. Eu v-ați baga întrebările, știi că v-ați daia pandesi. Și care ați nu hipa pandesi bună, zvestine-ți vă spați. Nu îi să spari ochiul. Așa că prota să zburăm ti zărțini, ti părinți, ti păpâini, care să știi de istoria lor, de vine răpăpâinii, tu românii, de dau li părță, închisim. Găsești cricul și crâcul cum miște mâine. O am pățit la liceu, am pățit. Aveam un dascăl de matematică, tininisit, îl tinisesc cu multul, domnul Papacu, și armân, și miștea de crâcul. Numai o am cricul. Și când o grea crâcul, lișina toată clasa de arădeare, toți soții de agloție, lișinau de arădeare. Dascălul nu știa ți sfații. El știa că o dăți pe bună. Ei se părea că îi ceru că tu catalog. Ei nu. Îl întrebai Paplu și îi zise, și tu gărția și să scriau cricul. De partea lui Fendi, ies cu iniciot, și Paplu și Dada, fapt li văd, Paplu, cum văd zici, cricul, Vă zic că și câlivean, nu? Călivean, iniciot. Da. Și Dada de la Peanci. Vineri diniți durustor, de acloții 4 zăsle ajunser tin cheam chiro sarighiol. Vineri șauații ia lomița Poiana, aproape de Slobozia, și au zără de Banat, că acloții avea casi, era afgați Germanii după Polim și smutar Banat la San Mihai German. Acloții tu nănii n-au știți în zăță 1, fu căvgă cu Tito și ajunseră Văsălia România, ajunse la concluzia că armânii nu aveau pistă tu armânii acloții să șadă Banat, nu intră partizanii sârghii să-i ajută armânii. Și de-ațea s-a dră un mare nedreptate și îi luară armânii și îi mutară domiciliul obligatoriu. Dada, dumneiarta, era greaua cu Afendi și i-a duseră, i-a lăsară Tomez de Câmpul, awații Perișorul, Hoarănaua și ziseră satul nou, acloții îl feații pe Afendi, îi înțățeau naima greu lucru de ei ațel fu. I-a lăsară Tomez de Câmpul, s-a dar unul guvătul loc și s-a dar ună călivă și acolo bânară, erau vigleați de așcheri, nu a lăsat o sfugă, nu a lăsat
și apa unoară pe zul la duțea. Actări lucruri. Când o smută domiciliul obligatoriu, vineră cu soia, cum era, vineră slobozia. Din partea lui mami, ies cu sârbean, băniot, paplu de la Dinca, un lumac bun, Dinca lumache de-a căpsălazilor, paplu faptul crupiște, aproape de știp, baba de la Ciungu, faptă Caraorman, Macedonia de Nord, din Chiari, și aproape de știp. Vineră, erau și durustori, de cloții Beidaut, de Beidaut smutară afumați. Soia din Macedonie din partea lui mami o cănăscui, cu surinele, cu Dodatana, cu Doda Coța, Doda Lence, Doda Mara. Din partea la fel de Nica nu-i cunoscui, am nădie că va să ajung să-i vezi, să-i cunosc și pe ei. Este vreau și să te întreb desi te-ai dus tu locurile astea a păpâinilor. Mi-am dus tu Macedonie, din chiar mi-am dus. Așiți, tu gărții am trecut în sărună, nu ale n-ai, le văzi? Nu, din ce știu eu, este un măhălă în sărună, e Carpia și soia din partea la Fendi, a cloții șed. Nu știu, m-a smutrice emisia de oașă o săptămână, o avem oaspită da scala pula lengiu trecuții, are zărțini de livăți. Poate să știa cam multe de soia de acolo. Este și soi cu scria mei. Deci, va să ajungă să cunosc, va uveci, va să zburăm și va înzăcă mai multe. Da. Cum duchiști locurile andanisești acolo, locurile a pupâinilor? Ți duc erauși? Păi, ți să zic, când eram tu gărții pe 2006, eram la un andamul se armânească. Tăin să mută perlu. Vedeam corurile armânești, cu stranile armânești, să condreptul în deadere și lăcrini cheamă. Prota în tipul si mult ahândoasă. Am vrliga, mutream zved locurile, înțățea paplu domniartul. Acloții nu ați vezi păduri, ca oații. Acloții chețari, șteațea, îmi pare că și-ar mâini pură mai dârzi, mai așiți, altul fel crescură, altul fel să adrară. Da? Eu zic că așiți vede și că ți-him și noi altul fel, că îmi se pare că him altul fel, nica him altul fel. Că cu globalizarea asta ne muiem și noi ne cheamă, da. Asta ne ajută. Bărnuri ne ajută să ne mutăm și simunzeană. Da. Nu știu, care îți vrei alte lucruri, taifă? Taifă, am frate, Manicu, luam și el slobozia oații cu însurat și am și una nepoată din partea lor. Am dat o fete, Marea Biții Politehnică, Nica Bițeaște am luat ăsta aseul. Va să zburăm știa cam anclo. Care ați vrei părinții, zăsiva, nu știu, desi ai tu minte zăsiva de părinții. Părinții duseră, da, ți zic, fără ei nu eram țihim. Ne ajutară, ne deadră urnechi, ne învițară cât putură, ți putură și nu deadră și vrerea. Asta e mai bună. Sunt de la dada ta, știu sigura că cu multă vrere, și de la Fendi, ama de la dada, când n-ai mai multul, ea era omul ți durea tituți. Și nu mai știi taifa ei, știi tută soia de învârliga și o vrea mult de lihea. Sorin te-am fără să zburăscuși din vestă.
Înveasta și Am greșit în Veasta, Vestea spați de Noua Gărșescu, că este pipsând jumătatea mea. Poate să-i băși mai mult. Și aia este armână. Din partea socrâniui de la Paceavura, tot de Livăz. Din partea socrâniei de la Rușachi, de la Drama, de Gârții, veniți aoații Bașchioi și ne ajutăm un pe altul, sim mai bun ca fițul. Nica putem, și mai gine. Sorin, idzema largo, sin spui mai tinte amintaš Slobozia akloju, kur disiră baia fumei de Armânia și îi dusi hirlo a istoriei. Cum fu aclo, ficiuric, Slobozia, învârlighat de armâni, când a crescut în Măhălăiu, avea ceva mulți armâni învârliga și cum duchești chiro la țel? Ți zic, aoați armânii ședeau toți în Măhălă. Și pot zic că duceam ca una hoară armânească. Ne adunam ca fițu, zburam, chiream nopțele, știu că să bă de adun, peste tot de adun, arăzli, cum să adrau înainte, toara nu știm cum să luăm restaurant, hani, cât mai mare ta să adrăm nunță. Atunci cu corturi, tu curtii, cum ne ajutam, asta ne aproche. Asta ne aproche și nica avem suțată. După atâția ani, nica ținem aproape și se pare că se balu camanic și acolo dalihatul, că se bă camanic, este cam aleșor, să ne este legături. Și experiențele comune, când te ajuți unul altul, ația te aproache. Așa că zburăști, că te ghinuiești, să bună ziua, nu-i mare lucru. Asta, tora, e greu să avem iara, că tora să răspândiră toți, nu mai are Măhălă, nu mai sunt ohorile armânești, sunt doar răspândiți armânii, nu se mai ved unul altul, nu se mai cunosc cu lumeanii unul altul și aoații avem borgi mari, aoații. Nu-i lișor lucru ta să... O este ține de a fi un om, pentru Sony, dar ne am copus, te este lucrurii. Da. Eu te țin mintea și eu nici am mare de tine. Da. Nu mult, cu dau zile. Țin minte că țarisea multu ghivăsești cărți, andanic. Nu știu, mă amânați adrași cum adrași, am andarea nic, ghivăseai multu. Adu-ți aminte vreo carte ți-a lăsat și vrătoară tu mintea ta? Numai și una. Și mai multe feluri de cărți. Prota când eram nicu cât stai cu Jules Verne, le biții Jules Verne. Tu chirolul ațel, când nu vedeam țiva, nu aveam țiva, era un lume cenușii, cu cărțile ația le alăgam toată lumea. Vedeam toate văsăliile și asta mi ajută cu imaginația. Și de poate tu ți adrai pe baza imaginației. Mi ajută toată bana. Că pare, ți te ajută cititul, ghivăsitul. Mea, asta te ajută. Vezi, să dezvoltă, mă duă altul fel, minduiești, altul fel cunoști oamenii. Și de poate un carte ți înșță minduiarea, invitații la vals, căliseare la vals, Mihail Drumeș. Peste ani învățai că și el la armân era. Ațea ne cheamă mi băgă pe minduiare, că până atunci știam că arăii va să dară căbăți, bunii va să aluntă cu arăii, ta să întreagă... Da. Acolo ți vizu eu că lumea nu este mai și cu ghini și cu arău, că bunul poate să dară rău fără zva, fără să minduiască sau de pirifanie, de orgoliu. Din orgoliu ia godim pe ței de lângă noi. Și ația mi-a drăs, ved lucrurile altul fel. Sunt mai empatic. Armânesc cu vechiul. Un alexit empatic, mi-a riseaște mult. Da, le-am țăit de multe ori. Da. Că zburăm tăra de cărți și de ghivăseri.
care fu de-apoi aprot contactul cu angrăpsările permânești. Deci, aduți aminti când fu acest lucru? Eram mic, Știi câftată de-apoi să afli cam mai mult ti armăi pit cărți. da. Prota, și cum lipsește, eram mic și prota carte armânească o luai împrumut de la soț de-al meu, Dani Naca, Spanciov. Și doar au țin minte, vrănau vrăveacele de Cola Fudulea. domnul Cola Fudulea. Deci, îi mutreau Paplu cu Dada, cum citeam și arădeam singur acloție. Și ce-o doseau, ți spații, ți arăți acloție. Deci aflam... Să fuzorii să acurchește să divăsește permânești că zburăsc cu mulți armâni și spun că văd că sunt o îngrăpsări permânești, mai iasti zorii să le divăsescu. Ti la tine cum fu este loguri cu divăsarea permânești? Niheam în fuzore, avui curiozitatea, era carte permânești, nu aveam vizută, nu știam ce sfații, cum va sibă, ți va zic, ți va svedu. Și de apoi când vizui că este și pe șicăi, și mai mult unia buhare, și cafi frânză, cafi pagină, ne-am alișor de apoi. Și nici le țin minte de atunci. Și o vedeam pe Dada. Dada nu zbură românești, nu, tută bana ei, le alătuseale și sale. Și avea tu carte, tu toșiți cu armâna cu româna, cu Alexas Barley, cum puteți le zic. picatele, când ți-am grită răsăt de porcul, când ți-am grită răsă tăiem animalul, n-ai vrut să vii. Acum ai petrecut-o pe mimi să cafte hicate. Și aveam reprezentare reală, te-ția și mai mult mi-a căță cartea. Și apoi, la liceu aveam adjunctă, încăzut o mâini cartea române de Atanasie Hâci. Și aceea mi-a drăz voi mai mult. Să știu țihim, mi-a dră, eu ți știam de țea Paplu, mai mult cu Paplu. Ca mulți din noi. Da. Și asta era o năcumată scurtă. Și Paplu nu știa multe, nu avea bițită, nu știu, mai să avea bițită 4 clase. Și știați, vreau să aflu mai mult. Vizui care fum, cum fum, vizui tu cafe văsălii ți adrăm. Și ne avui mirachi și în părughini, ved că ies cu armân. Și de-ația, cred că și tora primul pas este ca niții și să înveață istoria armânilor, să vadă că nu are țis lihibarșine. Așa este. Mai avem și prota întrebare de la Lalitachi de Gărție, de Presoceani este Lalitachi. Și te întreabă care să știi de ții hoară de drama era soacra. Este soacra ta. Ca să știi. Nu știu despre drama, dar va să întreg și vai de mă pandasia Lalitachi de apoaia cu bare. Vai te trec cu zbor și Hristusescu de chirologie. De Gărsincă Mutrești Lalitachi de Gărții. Care el îmi pare că nu scapă ca în emisie de-a noastră. Păi, nu sunt multe evenimente armânești și știația va să le căftăm și va să-i alăvdăm cei care le îndregu. Că nu-i păsăm lucru să rog de chirolul tău ta să îndrezi lucruri alță. Serios, Sorin, mergem a largu. Zisim că ți-a lipsești și aest zănati de să lucrezi cu poliție. Cum fu apofasea să ne spicale asta? Fu vără om, vără film, vără carte, ți clisi oric sea Ghine, nu știu. Poate neîndreptatea ți-o pățără Paplu cu Dada. Dar să nu se mai ajungă la actor locurii. Eram mic, eu de la 10 ani, vrui să-mi dar, atunci era milițian. De la 10 ani vrui să-mi dar. Toată soia înțățea și ți-ți mătoa și ți-a apofăsea că
nu ne-a lăsat. Pe chirolul comunismului Armânie nu i-a lăsat. Un lalea meu, Lali îl vrui multul, Lali Ghița, vrut da și atunci era școală de ofițeri. Și nu l-a pruchiară că avea soi tugărții. Și ei știau că nu am proachi. A voi tihia că vine revoluția și să lucrurile și putui. Dar eu de la 10 ani Aveai vrui... tu mintiere Da, să da, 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 zinati. da. Este mușata și când a urchești să cu un minduiare ti calea ți va ai de andahi mult unic și suțânia ți cale, îi se pare mult umșat, că nu mulți adara și că dali aș miracli pot să se alăxească cu chirolul. Un mirachi ți o aia andahi de dați ani, poate să nu hibă idia cu mirachea ți va sibă când ai 18 de ani și când o lipsești să alegi calea pe care va simți. Cum fu de apoi a facultatea, este ți-o lipsești. Aha, facultatea. Sui disi cu minduiarea ta, cu hisile tale, cum se Nici, lucruri. nici, nici. Intrai facultate în 93. De 89 până în 93, cana de căsăbălul a meu nu avea intrat acolo. Nu aveam care să zburăsc, nu știam ce-ți faci acolo. Eu când o avzii Academie, îmi înduiam, ți vedeam pe filmele americani, cu Itațean nu adus aminte de navra de filmi, că mindeam că vai și vreo film a voi și ți un în tipul si mult mare ti mintea ta de ficiurică, da. atunci și te-ațea vai și aia leapta este zunate. Nu, că nu erau multe filme, când eram mic nu erau multe filme, nu aveai ce-ți vezi, le misurai pe ziua de ți vedeai atunci. Și așa când o ajungi și o cloții, hiavra milo. Vizui și ți se făcea, mi-așteptam să da armata, uniformă de... Nu ca ți lucrează, aproape. Nu. Nu de rădățeale de așchireați. Și de nu te duchești să om de om. Deci tu îi se părea că nu-ți cunoaște cană, nu... Ții, una stămână, cafi tahinim, când ne sculau la 6, că asta era programul, cafi tahinim când mi sculam, mi îndoiam mâine v-ați făcut acasă, mâine v-ați făcut acasă. Deci ți-miți noua cloție, tinia față de părință, cât scârsiră ei când o vizură că luai acolo, și ați aminti nu, că altul fel, tora e altul ceva, tora e modernă, să alăxiră lucrurile, mă atunci nu... Era una pârhită și acolo, și vahi, și oamenii eră, nica, și cu Da, minduiară, oamenii dinăuntru, vechi. mi-a voi tihea toți dascăle de drept, toți erau nai mai buni de văsălie. Aței ți avea îngrăpsită nai mai bune cărți și ațea fumare tihi. Tihi pe care ăștia de tora nu o mai au. Da. Eu vreau să spun cheamă mea, tivăr tineri țibitisești a esta academie, că zicești că tine bitisi și a esta cu studii juridici. Da. Cali poate să acați un tiner țibitisești a esta sculii. Va maxus ducă pe sibă polițistul și are și alte căiuri pe care poate simnă. Tu ziua de azi poți să dai rățiva. Cum era atunci, când bitisiști? Eu hai să zburăm de tora, că mu trăiesc cu tinerii și să le dățeam prezent. Da. Au mai multe șanse în poliție, tora. Tora ar rămas mai puțini, tora ziră mulți, sunt mai multe șanse să alină pe scară, să ia funcții, pe lângă asta. Când o adari dreptul la cloții, a cloții e altă bană, altul fel, altă disciplină, altul fel te înveață, altul fel mutrește lucrurile, te maturizează mai unii. Și de-ația, mulți la examen, mulți alăxis, mulți polițiști, de-aia de luară procurori și judecători. Deci, un procent mare că au altă atitudine față de muncă, față de alanță absolvenții, de alanță țibițiră facultăți de drept.
și e procent mare de absolvenți de academie care intră la procurori și la judecători. Pe lângă asta, poți ducă și avocați, poți ducă și consilieri juridici, poți ducă notari. Și cu Poate că sunt mai multe căiuri. multe căiuri, una Borge va să aibă. Tu academie nu plătești școlarizarea. Și te-ațea, când te bagă să semnezi contractul pe 10 ani. Și când mas fuz până de 10 ani, va să lipsească să plătești Dornic părați înapoi. stornipărații, da. Care va zic că lipsește dați ai maxus și toate este domenii. Da, și mă fugă Maonia, nu, ved Mutrescu câți ani și duși și tai de părat. Și duci mai mulți ani, aproape de dații, dai mă să împărezi înapoi. Da. Ok. Tu domenia asta de praxis juridică, care mi-nduiește că sunt un ai mai mările provocări în ziua de azi? Unul, da, care ați vrea să zici. Ce zic? A că țară oamenii sunt numai hipu pregătiți. Și de-asea știni, să ieși cu cartea tu mână, să știi, cartea dă-ți un fel. Va să ai surpriza să vezi că ți dau o soluție contrară, altul fel. Că nu știi, nu îți minduiești, nu... Da, cu asta ne alungăm mult. Noi lucrăm ca polițiști, lucrăm și cu procurori, lucrăm și cu judecători. Și ne agudeam de așa ceva. Deci, scănășteați ții neau din poliție. Ații vedeau altul fel lucrurile. Și vreau să dară Maonia, alanță nu-i doar caplu, să nu aibă inițiativă, să nu libițească lucrurile Maonia, le amână, poate nu mai lipsește să mai zică ei ceva sau poate să le ia altul careva și cam cu asta. Asta e mai mare bilea ei ziua de azi. Ok. Zistim și tu pe ăsta seară și tu ahurhită că ai bitisită și dau masterate untu criminologie, deci gini? Criminologie, științe penale, criminologie. Criminologie și alantu tu chiverniseara activitatea de aradă publică. Care poți să spui în dau lucruri, ai stimi masterati, titurli de matemati, materii, să dar acolo și care ați duci și că vără de ele te ajută mai mult tu zânatea ta. De ajutare, mi ajutar daule. Ca fi unul la chirolul a lui. Prota lua drai combiții facultatea, lua drai pe țel la Universitatea București, criminologie, științe penale. Niscântii materii le aveam odată tu facultate. Deci ațeale nu fură timini țiva nou. Dar adrăm mai multul psihologie și criminologie. Ațeale lasă că mi învițară te lucru. Mi învițară știi bană? Să-l cunoști omul, să-l vezi țeari tu naieti, să-l vezi, să-l duchești să prota, să știi, să te afirești de el, să știi ți asadară. Și asta mi ajută multul. Îl vedeam omul din Inti și puteam, după cum mutrea, după cum se șța, după cum adia, îl vedeam ce fel de om este. De apoi alantă, aveam în 2 ani de chihâie. Da? Adramul este, le adramul, cum îi se părea în ea că ghini să dar. Când ajungi la master, la cloții erau toate felurile, înveți dinții buni, dinții rău, îți arăta cum este cel, cum este lantul, ți lipsește să dar, ta să ia prochi, ți lipsește să dar să îndrepți oamenii. Deci îmi vine rădaule cum lipsea. Care va zic că ți este mult ușor să ghivăsești pe prosupla omului țiturile de om este. Da. Nu va te întrebi ceva.
Păi, Primul la tine îți cunoaște, nici nu ai Nu v-ați experiență. dar profilul psihologic. Nu îți vede că îți cunoaște, deci fără experiență îți cunoaște pe fața ta. Nu Nu vezi, avem care concluzia. când ai arăsul pe jumătate de față, nu ai ce să ascunzi. Nu ar mâni să ascunzi din înapoi. Da? În răzbunătura de profil psihologic, tu ai venit în mintea întrebarea asta. Care este profilul a omului este plăsat, va să dară a rău? Sunt mai multe lucrăvații. Tu mă dau Mai lor mult de istoria lui de bană și piții lucruri arale are trecut, cum cu, spații? cu 200-300 de ani înainte, se spunea că era Cezare Lombroso, un italian, care zicea că omul după opsi îl cunoaște că este căbătliu, dar căbăț, infractor. Ma să avea frântea strimtă, ma să avea prosuplu larguș, cu seamniș, cu astea luadra, tia țel luadra infractor, căbătliu. Tora nu, tora sunt un fel și fel. Un lucru au de adun. Cană infractor, nu se minduiește că va si bacăța. Deci ei de la ăsta Hurhescu. Deci, Ne țineau câte frică. păi Ne țineau frică. asta, anau, noi care nu le adrăm, este, zice, pragul infracțional. Niscânță au puterea să-l treacă, alanță nu au puterea. De la prăxi, de la frică, de la altceva, nu trec. Ei, aici să-l trec. Care va zică, cum zic armânie, nu lăsa spare ochiul de țiva. Nu lăsa, nu maș, nu. Ei bagă în tuzigă, bagă, zveadă, ți-au câștigare, ți-au. Amintare. Da. Și mulți, la mine asta era, asta mi durea mai mult. Mulți acățau din niți cu lucriniți și care nu făceau mult. Acățau cât ne cheamă, să drau multe, acățau curaj. Și de apoații treceau la țele grele. Yeah. Așa. Zic eu, ția dar căbătlii. Înainte, n-ai mai multul, nu aveau. Erau orfani, vesenică, permânești, să nu ai părazi, asta e ca și cum nu ai părință. Orfân, nu ai părazi, nu ai părință. Și ți greu este te noi, te rămâi. Și aței vreau. Sunt și alții anapuz. Deci sunt și alții fără prăxii, deci adară a rău, mașta să hârsească, să vadă ei că adară rău. Dar poate alanță sunt nu duchescu, nu-i duți mintea. Și aceea adară rău că nu, ei nu este rău. Sau mai sunt, cum ziceți, de ghifță în studii criminologice, a lor nu le să zice imorali, le să zice amorali. Imoral înseamnă duchește-ți ghinele, duchește-ți răul și să darea rău, să alegi să darea rău. Ei nu, ei sunt amorali. Ei a răului de istorie, te-ați erau prezentați așa. A răului nu era a rău ei cum este noi. A lor le se părea cum erau cu caroțele înainte, le se părea să adună găini de la alanță, că așa era ei băneană. Da. Da. Și pe zbânează. Yeah. Ok. Mea, cum ziceam, lucrați spre înghis de ani tu a este domenii și eu iar am zis că te zi lipsesc că hitu pensii a hătinir. Și să-mi spui cum fu calea asta, cum alinași pe scara zânatiei, cât lișor fu și tu ți funcția buși tu zânata ta. Păi, fără, nu îmi s-a spre oclu de ceva. Mi duc și acolo, eu lipsea un om
lucrează Zicem că ghine, lucra și Niheamă Chiro și București, la Direcția da, Clocea Generală de Hârtii. Poliție, acolo la Hârhici. Acolo Hârtii, eram la Direcția Generală a Poliției Municipiului București, la Serviciul Cercetări Penale. Nu știu, zic permanești anchetator. Deci, noi încledeam căbătlii, noi adram cărțile și lucram cu procurorul în drept. Și dacă ții Viniu, o aveam cunoscută pe Steri, pe Înveasta, atunci nu era Nica Înveastă, aveam Tunaetis în Lom și București. Era mult greu să adrăm taifă și să luăm casă. Când o biții eu, n-au zis 7, și ora, îl țin minte, propriul salariu, n-au zis $. Când o chiria la apartament cu 2 E udazi, cu Nichi, un apartamentul? da, era $150. Un apartament cu un udău, în garsonieră, era $7.500. Și când nu zic că băncile aveau credit cu 100% dobândă. Când o să aduni părații și când o să măți și când o să te îndregi și când o... Și atunci a păpusiș că e maghini să ne slobozia. Da, mi turnai slobozia, tot pe cercetări penale, tot pe anchetator. Și auații, să zici, mă fui protul de slobozia care avea intrat după 89. Nu aveau cunoscut cu Academie și le se părea că vin să le iau locurile. Și mutreau aușii, mutreau la mine urât. Păinate. Uniorii. Pe ninga asta, când vin, protazu, chihăielul de marle, mi vizu și îmi zise, știu că ești sarmân, mas ajus vă armând, va te dau în afară. Deci în dreptul, nu? Nu-ți vead, măi, ăsta știi lucru, ți fel de om este, nu, în dreptul. Și așa lipsi să lucrezi de 2 ori, de 3 ori mai mult de alanță ta să alin. Alinai, ajung și eu șef de birou la infracțiuni economice. Ajung și eu șef de serviciu ordine publică. Șef serviciu logistic. Și Chihăie. Naimanzeană, adjunct Chihăie pe tot județul ăsta, pe Ialomița. Mușat, eu funai mazori, duchiș că funai mazori. Naima Zori și Naima Mșat fu la economic. Altul fel de căbătlii. Îmi foloseam mai mult mintea. Și Zori că ăștia cunoșteau chihăiați din poliție, cunoșteau din parchet, cunoșteau și aveau avocați, n-ai mai buni avocați, aveau n-ai mai buni contabili și poți să-i acasă pe ei și să lipsească și să... Mai bun de ei. Și de mine asta arăta cât de bun polițistul este. Mășat. Care va zic că un lucru ți-a zori posibil tu îl chiro și mșat. Da. Păi atunci lui. Aduți aminti văr care ați poți năzăți, sigur, că nu știu cât poți năzăți. Aduți aminti văr caz de estu de văr căbătli, ti ciudusi multu, nu știu, care ti pedipsiști multu. Avui și. Avui
cazuri când îmi minduiam masib oamenii, niscânță oamenii masib a Horghia de Prăvță. Deci, ați vezi tine, nu știu, m-ați pot să-i zic mamă, avea natul, faptul de stămâni, de zile. Îi se părea că plânge prea tare, muie pe aticătoarichii și băgă în gură. Și acel se intoxică și muri Niclu. Cum să-i zici mamă alește? Toți eram învirinați acolo, toți nu ne neați pe simți, ți vedeam. Avem totuși, ți taha soț, pe zură că unul avea părați la el, l-o așteptară tuscutii din Apandica, l-o cățară, îl băgară tu aftochină dinapoi, eu avea și butelii de GPL, acel va susea cloții, nu putea să adi, îl duseră pe câmpul, nu știa este, îl duseră, îl ciucutiră, îi luară părații și soț cu care s-a dămăsea zou de zou. Nu țineau cont de ceva. Și de poate, pura țeale pe economic, eu n-ai mai greu, un permanește, nu are evaziune fiscală, că mâine nu adrau evaziune. Evaziune fiscală de multe milioane de evrați, tutută văsălia, pe dosarul la meu s-a drară peste 100 de percheziții, de căftări acasă, la aici, da? Fură în cliși vărăinghiți și, ce zici, multe, m-aș ți-a drai eu, m-aș partea mea și ai zis ceva de tomuri, de dosare. 2 ani de zile și multe milioane de euro. Ok. To je kiro dukiš verovar, că ți este, zicem, frică ti banata, de care a lucrat și cu oamenii mulți de adra maș lucrarali? Da, mai multe ori și nu, te mini, te taifă. Upățăi unoară, le aveam adrată dosar la ațeții erau n-ai magri de awații de Slobozia. N-ai magri. Și când sunt o agri, au soț în zeană, deci care va-i ține. Și eram singur, îi luai azvarna, ieși cu fetele la cofetărie și lângă noi vineră doi tatuați, brațele chindisite și zură masa lângă noi, nu luară țiva, nu măcar nu biură țiva, ne mutăm noi, să mutară și ei. Mașta să ne arată Să spună că sunt acolo, aproape. Că mi ved, mi Mutrescu. Duseră și la Fendi, duseră să-i zică. Vezi, zbura cu ficiorul ta să bițească, să nu nadară bilei. Dar poate, asta când eram cu, ce zici, cu aței violenți. Când fui la economic, alte bilei. Aflai la 2 ani după. Să aveau adunat că bătliul ăsta avea dosarul, el era soț bun cu procurorul care viglea dosarul, ți s-a dară că nu putea să mi-a dară pe mine slogiut. Și să zburâre un alantul, să-l petreacă pe ăsta căbătliul, să spună că îi dea de părați, dar să poată să mi-înclidă, să-mi ia dosarul, să... La astea s-a ajuns. Când o duse țelul să lasă cartea să spună că îi dea de părați, îl întrebă țelul. Masa râzi, va să ajungă să ieși tine în clisul. Când o avza țel să spărese și să-și vzi. La asta s-a ajuns. E greu să dar lucrurile. Mi se pare Zori, Da. lumea tine ai zis că vrei să ajuți, să dare în dreptate
Și pe altă parte poate să aibă banatatul, pericolo. Și atunci chirolul acelul avea giuntă să-i da sânzele pe nări, dau 3 ori pe săptămână. Deci, lipsea să li minduiescu, să li ved, măca de mine. Și fără să știu de moia beta lor. Și când le biții pe astea mamările, de poate să mi duci zi la ordine publică. Da? Peste ani îți vizu că po ghinița Una drai. pe fase bună. O adrai mi mindui la taif. Taifa mea nu o să îngălzească cu vârstatuirea mea. Le lipsesc Una eu. vravală, nu e? Da. De țania ești care au trești înapoi, care sunt ali 3 lucruri care au avut și mari mirachi și vă dau 3 lucruri nu ți-are siră dip, ți-are siră cam abțin. Si, mirachi să ajut oamenii. Asta, la lucrurile meu, asta îmi se părea că e mai important, mai din zeană. Să pot să ajut oamenii. Dar poate să-mi dar lucrurile cât pot de ghine. Eu mi duș, asta vrui să dar. Nu că eram chicusit, că nu eram chicusit, mi-adram lucrurile, așa îmi se părea că lipsește să dar. Și zburăm mai de lucru azi. Sau de lucru. Mai de lucru. Yeah. Și cum zic eu, formez, crescu tinerii. Oamenii am vărliga. Da, da. Știu cât greu în foaie, știați, vrei să crească ghini, sănătos și afiliți de căbăți. Da, și Vă dau lucruri ținuți are siră? nu i-ar siră, nu ne arisesc cu oamenii care nu-și iau responsabilități. Care fug, care șusă cu spatele. La Borgia, lucrurile ți lipsește Da. adrare. Da. Mă trăiesc cu altă parte și de poate de aței cu care lucrez nu strâxi arăderea. Să-mi arădă. Deci asta știau, la mine știau. Decât să-mi arădă, mă ghenivzeau. Da. Că zicești mai de lucrurile astea care ți-are siră mă abțin. Așa sfații, tu duneau, că lumea nu este atât hărsită când vede alăxiții. Poliții. Hai, alții, tu, mi-ndescu și că o România va ști tia că tu chirola comunismului, erași mulți oameni prăxiți, tu este zânate, tu este domenii. Cum vezi tine lucruria azi? Cât mult tu s-a alăxi profilul este a omului ce lucrează, tu este zânate? Va să zic. Deci lumea nu va alăxiții, nu va polițiștii, nu mai de comunismul sau după comunismul, nu. Omul se mânduiește, mă, eu pot să dar și o vără că bate. Voi, nu voi, va să dar că bate și va să ajungă la ațelul. Știația nu-l va. Acasă să-l va atunci când o pate vără că bate și l-o ajută. Da? Și asta, și pe chirurgul comunismului atunci adrau ți vreau și cum vreau și călcau lumea pe guși fără îndreptate. După Revoluție, fură lucruri mai bune și îți duchea. Eu vizui cu soția mea. Altul fel învițăm dreptul și altul fel minduim. Și tora, când s-a lăxiră lucrurile, te-ația s-a lăxiră. Cartea lăxește omul, cartea îl mută. Da? Și îți vede aoații, Slobozia îți vede că e altul ceva, altul fel și e siguranță. E mai multă siguranță decât o altă părți.
Nu știu cum este alte Vasilie, am luat în România, are și multe și căi cu polițiști, cu zânate asta. Sigura peste tot au. Și eu sigură că ai văzut și tine multi și căi, Da, dacă ai vine ți țari Hari, vrei să ne-l zici tora. da, am și cu polițiști itri. Nu, nu, Care vrei nu. tine, zânătora? Atât să cunoști una și ți. Așa. Era un client cu amaxia calea și vizu doi polițiști. Și cât ei, do you speak English? Ați idee de numeri? Nu. Parlez-vous français? Nu. Parlate italiano? Nu. Sprache vi Deutsch? Nu. Și cu jumătate de gură și zi, gavarite по-русски? Zic, nu. Stop vizu că nu are care să zbrească. Deci vizu calea, zi. Și unul de Alexis Cătalantu. Băi, vizu și câte limbi străine știați el? Și la ții folosi. Și la ții l-o ajută. Și de-apă țel va să-i apăr neamă și polițiști. Un avocat imna calea cu amaxia cu автochină și ajunse la semnul stop. El o agălisi neamă, motrică nu-i necană și tricu avonie. Îl dă năsi polițistul, să dau amendă. Păi ești toate ții. Că nu dă năsi și la stop. Păi ți-ți dă năsescu, că agălisi și nu-i necană. Păi nu. Nomlu, legea, zice că lipsea să dănăsește. Este mărit avocatul, de masă în zis care este diferența între agălisit și dănăsit, poți să-mi dai amendă vrei tine. Este o scoase bastonea și a cât să-l agudească. Ia-ți tine. Vrei să agălisescu sau vrei să dănăsescu? Da. Bun, bun. Tu și care sunt trebuie să pui tu ai de zânati. Care fu lucrul naima de simasi, ți l-am învățaș, tu zânatea ta, și după aceea care vrei să ne zici și dau 3 mirăchi tu bana, și nu, în care nu sunt de zânati. Ți mirăchi ai tine tu bana. De zânati, de meserii, naima mari lucru ți-l învățai, că poți bănezi și cu capul în zeană. Deci mutria în vârliga și bănai mai ghini cu capul în zeană decât o lanță ți aplicau capul. Îmi fu greu, mi dora nu mi ridica, dar îi mai ghini cu capul în zeană. Și de-apă trecem la alaltă întrebare. Mirăchi de bani. Asta o det mai largul și la fel. Și când îl ved, nu poate să râdă, nu poate să minduiască să dară rău aluntor, timinii n-ai mai mare harau. Și le ved, smăriră, sunt picicioarele ei, a lor. Este harau să-i vezi când îți fac, când îți niți. Harau mamari este atunci când vezi că sunt picicioarele lor. Că știi că ți-a dragi lucrurile și că poți să-i lași și va lăhi bine. Și că poți să-ți arăhati tu pensii, tora. Multor hati, nu mai lasă, că tora, ce? Aștept un... Alte gaileați. Păi, gaileați cu harau, nu, îmi înveți, crezi că și pot, nu? Așa, da, Dumitru. Care puteai să alexești vără lucru, tu ai domenia asta zânatia ta, care va se rațel? Care să aveai puterea să alexești un lucru, care va se raportul? N-ai mai mare lucru să rup cu legătura cu politicia. Aia este. Să bagă, ajungă în zeană politic, ajungă oameni care nu au educație, nu au preț. Nu știu lucrurile. Ei vor slăhiba lor ghine. Și ta slăhiba lor ghine lipsește poliția sibă slabă. Că zbârâștora de oamenii care ajungă o este zânati. Care este, zicem, un profil ideal
omul de zânătatea asta. Avați, tu ziua de azi e mai greu că mastea acasă de hectare zânate, de hectare meserie, nu va să o dar tipărazi. Sunt și părazii față de multe alte locuri, sunt părazii buni și avase. Va să ai vreareti oameni să-i ajuți, va să ai seate de cunoaștere, va să citești să tot nacă. La noi se schimbă nomurile, legile. Tot n-avas, tot n-a cu tutti. Da. Și să dar lucrul cum lipsește, va să le știi. Aia este să le știi, bă, și să nu hibă frică de lucru. Lucru este. Să și apândăsiți nici amă la întrebarea ți-o aveam iar atu minti manclo, că mindeam să-mi spui țiuri nimi ai ti vără tineri ți va sacați pidia cali. Tora îmi spusești nici am tu pitisit vără ahtare ori nimi, dar să ai vără altă ori nimi, un ahtare tineri. Să nu pleacă urechile la alță. Și mai este un alatu siți-o adară polițiști. Le se pare că sunt o manzeană de alanțoan. Eu ăsta le zățeam de când o cățau lucrurile. Voi his tu mesea lor, nu his manzeană. Să nu vă se pare, astea aș lucrez 5 ani, 10 ani, inghiți ani. Și de-a poate eu atitorni. Nu o să ai soț, nu o să ai... Da, nu o să mai hibă lumea ta. Va să ești dat de margină și mulți după ții înșiră tu pensie, nu se află, nu știu ce să dară, nu ies din casă, nu... Recmazorii. Da. Activitatea ta îndemăsit și armâi țicl care strâmbu, imediat. La armâi are vără praxia, horia care e fații sibă mapțânia ții calcă strâmbu. Da, după proții ani, armânii îndemăsea mași cu, să zic în dreptul, mași că zbăteau cu alții. Aia este. Și... Era multă serță. Da, și nu străxescu și ea îngzăsă și la lucru îngzăsă. Te nu străxești ca noi, te nevești să altă turlie. Da, o avem asta. Nu străxim. Atora, câțăm să ne dăm și noi după alții, tora. Mutrim, câțară îi ved ciulimenii. Vor părazi, vor să ajungă onia să aibă părazi și te-ațea lini să dară de tute. Tora asta. Să alăxesc cu lucruri și nu să alăxesc cu ghinii. Da. Cum este Sorin tu taifă? Da. Era pulișor să nu a dus tu fumeai purtati cloațel de chihie de la lucru? Nu ai cum să nu-l aduci. Deci nu ai cum să nu-l aduci și... Îl ducheai că este acolo și adrai opus sta să nu curez ni cheamă. Păi, nu ne-a ghine. Da. Ne-a drăși ghine, dar ne-a drăși rău. Eu îmi induie altul fel. Omul de părință va să aibă soț cu niții, alantul va să aibă părinte ascultat. Și o lua eu pe mine, că e malișor. Le ducheam când vrea să mă arădă fetele, le ducheam. Și ciulimenii te râd. Nu ți-a dară rău, nu să te... Sau dus să vă răoară că le pus zori să aibă și un afendi chihie? Păi, zburăm și nu-i zăsără. Aia, cât ți-am zis când eram mai mică, dar și tora le pare ghine că așa le prăxi. Tora, cum să zic, mi durea inima, dar lipsea și ne cheamă tinie, să viață ții tinia. Timinia asta e fundația, cu asta lipsea și să hurhească părinții, tinia. Când îl învițași ciulimeanul să-i bătinisit, l-o dragi jumătate de om. De-a poate, alante, sculia și ațeale, l-o dar întreg. Și bana.
mușat, mi are sim molto quando si scesta. Andiamosi di punătora. Cuvăr, andamosi cuvăr om, ți minduiește că angrică multul, tu banata? În Da, afară da, de Nicu Chire. da. Apoi, gimnaziu, apoi un dăscăliță de istorie. Și de mine atunci era moaș. Avea 50 și ceva de ani. Și toania ței, la cafe să hate când o adram, o vedeam câtă mirache avea. Deci, nu aveam văzut atâta mirache, să zburască un om cu atâta mirache despre un lucru. Pe mine mi-a risea istoria, ne avea hari, citeam despre istorie. Ma, când o vizui, mi-a rețea cu câtă harau zbura, mi trapsi câtă istorie. Și de atunci zici, când o dar lucrurile vas le dar cu toți pot eu să dar. Și cum lipsește. Da, da. Te-ați greacă mult, si un dascal bun. Că Da, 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 miră că șteți tu geanurile a ficiurislor ți înveți. Nu foarte. Zici că te-ați greacă mult si un dascal Da, bun, că nu știți ducheri, poți deștepți tu da, geanurile da, a ficiurislor ței, da, a da, ți da, da, înveți. da, da. Și la asta să ajungi să nu mai știu, nu mai știu cum îți zice pe armânește la ștampil. Vulă, vulă. Vul. Da. Să bazi vula și masivă vula bună, se iasă, poate să iasă și ciorlu bun. Da. Në zbërësh një jam të ahorjitë di taifa ta, nësesh kaj da ufratit si unë BTC fakultata, lantë esti studentë, și matu shkurtu Kirova te dar și socru. Cum ti Andred este eventul? Cu Cât mult tu harau. vrei să ții, cât mult tu vrei să ții arăzli. Cumva te Andred, ti harau. Cu harau uh, și ficiorul este armând de la Mișu și el și inicioț de la Joga, Lumachi de la Joga și a căsăm o răzli. De Crăciun avem semnul Nic, tora sâmbătă de florii avem Isos măta și de toamnă, Sumedru, nunta. Cu harau, cafea radă. Avem lângă noi și soia și soții și hârsesc cu tuți și după îmi crește inima și mai mult tu. Lasă că mi hârsesc cu eu, ti fată. Da? Mi hârsesc cu și că i-am lângă și soții și soia. Și e mare lucru, e mare lucru. Valea tu te arăzli, achi Căsescu. Valea Drăm și au și fetele Mirachea și să zici soații de-al Iulia, români. Au și ale Mirachi, vor zină sunar, vor zină la Isos mătă, lasă la nuntă, vor zină la Isos mătă. Tu nuntă atunci vor zină de ziua, zină în coații, că ficiorului de otopeni, când o zină să ia în veasta. Vor zină și soațele, să vedă și ale. Au curiozitate, au Mirachi, au Xenii și nu o să avem noi. Așa este și noi așteptăm cu Harau Da. ție este eventuri, ți va zvorbească Aistoan și cu Harau și cu Mirachi. Mea că n-avluchem de bitisita, am abetia noastră, a scăpat și lișor seara. Tu bitisita avem, ne scândea întrebări mult lișoare. Prota și prota întrebări este de zborul armânescu. Dacă masa ai vă zborul armânescu ți care ai Mirachi, care ți arisești? Auații, la mine tot cu zănatea este. Ne avut hare zborul ocli să iasă, numai să nu să iasă. Da. Și asta o zic de câte ori pot. Ai Da. vreo măcare de care ai mari orixi? Măcare, toată lumea zice pe perci. Eu am pitele. Și Dar în asta piti?
Nu, în vestă nu. Vă spun, Tora. În vestă nu. Mă înădară fata mare. Înviță, spitisească, înviță de la mama, Dragi, tăra, maca va sibă în vestă, n-au, lipsește să știi, să dar piti. da? Și le-a dat să zici, din de peturi, lasă de peturi de-am cumpărat. Mi hârsesc și mai mult. Și căvârmălul. Căvârmălul nu-ți mai adară căvârmă și căvârmălul. Care mă ta dară că vărmă? Ca Da. și când, vără și vără. Mi-ați zis de zbor, zis de măcare, ați zis și de cântare, tora. Ai vără cântă? Ți sare să știi mult de mult. Cu giucarea știm că ți-ai mirachi mult te giucare, am ti vără cânti, că ai mare mirachi. Păpuțele bune. La jucare mult lucru adară păpuțele. Nu? Vezi, ca fi cu mată de bană făcu cântiți la ei. Când eu eram mic și când mi scuteau părinții, îngreau tascântul din mintea oaspiților, gura ta morelea feată, le-am șat armână, de poate mi mări cu soția oația că să-ți năhearbă sânzele, ne mai alumtam cu un colanto, normal, cânticul nostru era rufei căzuri în de ori, cu aței ne ziceam să ne alumtăm, și nica, ei, și aței nu scântă decât în cicioare, cu mâinile mutate, și așa, nu? De poate, peste 2 ani, o cănăscui sterii, că să Când te iei figurare, păhare, iara albă, iara rusă. Peste 2 ani, fata al tati pui de lândă rușii. Și tora că ți-ai să înveți, haideți în ea ușii. bun țihi, Nica. Sorin, hârti mult de mă vedea ietara seara, nu spusești ca în minciună. Poți zic Nu. tora din mutitoria noastră. Vă așteptam tora, ați veți minciună, v-ați zic că t-ați spus a dar niheamă de arșinea alții din mintea Nu. mutitorilor, acum nu Tite putui. Nisescu, Tite Nisescu, mă, știi că nu pot să dar și ceva. Cara site-ul vitisită vă zborti mutritoria noastră. Da. Si, car mâini nu lipsește să mutăm munții. Acloții, niheamă cât putem să adrăm. Să ne învățăm ciulimeanii, zborul armănescu, cântele armănești, să ne îndămăsim cu alții ciulimeani armâni. Aia este. Nu, alții dar mult mai mult, cum hiți voi, cu Viorel, cu Maria, cu Alexandra. Nu-i sunt lucru țelor dragi, nu-i lișor lucru. Nici noi Alanță, mutăm munții și noi mutăm niheamă. Una am cârtică acolo, una cheată. da, la mie se pare limba noastră de 2000 de ani, ea este zburâtă și tora, pe mine e nati să dănăsească la mine că ți să rup eu hirlu. Mea, la tine nu s-a rupt sihirul, sigura că și fetele tale zburăsc cu multe ghine armânești. Tora va să ai îngătan la nipoți. Aua, ți-ai nica una borgi, Nu e sudai la așa. lor și la nipoți. Da. Asta îmi se pare. Asta putem să adrăm. Asta de noi ține. Și nu-i mare lucru. Dar ați vă auzit un auș armândi cu stanță. Niposul nu zbura armânești. Deci le zisea părinților. Te ține lumea ți armânești. Aia că vă ducă la școală și nu o să chicăsească româna și este un dreptul, armân. Aia, pe vostru nu-l duți capul, așa e armână. Da. Avem și noi borcea asta, așa este. Tu ducem a largu, eu putem, tu taifă, tu soi, tu soț, să ne ținem limba armânească, ține este mult dulce și mult brută. Flori, Și să avem pafion din nou câtețiva. tu mă hălă la noi, învițau români, învițau ghifță. Deci, ta să zburască cu noi. L-avea Hari, Xeni, și n-au ierarșine. Da. Aia este chirolul.
Asta. Năfor și nici awații, inici de la ți de țeam. Nu știm care him, nu știm de him, nu știm ți adrăm, ți fum și si putem si. De la Da, asta. ambitare iniție de multa onia. Îndau Da, lucruri, zicem, de istoria afarielor. da. Mică onoare, Florin, Hrios, Timobea, Itora Seara. Să urăm Împărăt să te faci socru tinisit și Haristo. zina onia mare harauă. Și ți zicem, am dreptălora noștri să ne vedem Hrios și Alan Tăgioi. Seară bună!